Ce zici, mă? Dacă zic ceva de tine, plângi, drept. Două pâini, mă, să-ți vadă ochi. N-auzi? Știu că s-a urcat pisica ciorditoare la mine în mașină. Așa are numele. Așa, mă, două pâini mici. Dar bravo mie, dă-te pula mea de aici. Dracu, drept. Copiii terminați în jură. Mimi, să intri pe YouTube după Auziți YouTube, copil terminat în jură. Mimi, să intri pe YouTube după, da? Aha. Dacă te mă, Mimi, două pâini. Două pâini și jumătate. Le-ai pus pe YouTube? Acum. Mai e, mă? Cine? Silviu. Mai. Mai mănâncă două pâini?